Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face sarmale în oală de lut la cuptor. Pentru preparare avem nevoie de 1 kg de carne tocată de porc, foi de varză murată tocată, 5 cepe tocate fin, 100 de grame de orez cu bob rotund, 400 de ml de suc de roșii, un morcov mic dat prin răzătoarea cu găuri mici, Kaiser afumat tăiat în felii, o linguriță cu boia dulce de ardei, o linguriță cu cimbru uscat, o linguriță cu mărar uscat, o linguriță cu piper boabe, piper măcinat, sare și apă rece. Punem carnea tocată într-un vas mai încăpător, peste carne adăugăm ceapa, morcovul și orezul și amestecăm bine cu mâna. Apoi punem mărarul uscat, jumătate din cantitatea de cimbru, boiaua, sare, și piper proaspăt măcinat. Și amestecăm bine. Pentru a fi compoziția mai moale, mai punem câte puțină apă rece. Eu am adăugat cam un pahar și jumătate de apă. Gustăm și dacă mai trebuie sare sau piper, mai punem. Aveți grijă câtă sare puneți, că poate aveți varza prea sărată. După ce am terminat de amestecat carnea, trecem la împăturirea sarmalelor. Luăm câte o foaie de varză din compoziția de carne și formăm sarmaua. Continuăm la fel până ce terminăm toată carnea. După ce le-am împăturit, le așezăm într-o oală de lut. Puteți folosi orice oală care merge băgată la cuptor. Punem un strat de varză. Peste varză punem puțin cimbru. Apoi un rând de sarmale. Peste sarmale așezăm câteva felii de Kaiser.
câteva boabe de piper și puțin suc de roșii. Apoi așezăm alt strat de sarmale. Și continuăm la fel până ce vom termina toate sarmalele. Apoi punem varză tocată pe deasupra. Punem și restul de suc de roșii și restul de cimbru. Apoi turnăm apă rece. Punem apă rece cât să acoperim sarmalele. Acoperim cu capac și băgăm la cuptor la 180 de grade. După 2 ore și jumătate, îndepărtăm capacul și le mai lăsăm cam 45 de minute, așa fără capac. Acum scoatem sarmalele de la cuptor. Au stat în total 3 ore și 15 minute. S-au gătit foarte bine. O să scoatem una să vedem cum arată și la interior. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!